Parcurile din capitală și locurile special amenajate din Chișinău și suburbii au fost aglomerate miercuri. Oamenii au profitat de ziua liberă și de timpul frumos și au încins grătarele. Bucatele au fost condimentate cu multă voie bună și distracție în aer liber. Avem dispoziție bună, suntem împreună cu prietenii, mai așteptăm să vină prieteni, cu copiii se distreze și timpul e frumos. Am profitat și noi de pauza din zilelor de lucru și am decis să ieșim cu familia la un mic frigăroi. Sărbătorim și noi 1 mai ca și fiecare muncitor. Ne bucurăm de timpul cald de afară, de prieteni, de familie. Și aveți o dispoziție bună? Dispoziția întotdeauna este. Este carne de porc, și mai rumini, este și de găină, dar în orice caz ce și am avut. În primul rând și nu cât sărbătoare, dar și de odihnă și soarele este, asta e tot e principalul. 1 mai este Ziua Internațională a Muncii, care reprezintă un omagiu adus muncitorilor și mișcărilor muncitorești din întreaga lume pentru lupta lor istorică în vederea obținerii unor drepturi sociale și economice.